Salut și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Și după cum vedeți, astăzi suntem pe jocul acesta, Brawl Stars. Eu l-am de cam un an și cred că toată lumea știe, nu mai trebuie să explic, trebuie să facem el. Da, deci uitați, acestea sunt brawlerii mei. Nu am skin din păcate pe Leon. Uitați, acestea sunt toți brawlerii mei. Și aceștia sunt care îmi lipsesc. Bun, aveam eu aici niște boxuri, le-am deschis astăzi, dar n-am filmat și nu mi-a aplicat nimic. Strânsesem 16 brawl boxuri, dar nu mi-a aplicat nimic. Bun, după cum vedeți, l-am aici pe Crow, legendară, și avem și o mitică, dar nu o să le cumpărăm deoarece nu avem gemuri. Vedeți și voi că avem doar 21 de gemuri. Bun, deci după cum toată lumea știți că se va adăuga un update pe Brawl Stars. Bine, poate mulți nu știți, dar vă arăt eu. Uitați, stați puțin să se încarce. Haide. Bun. Uitați-vă în stânga, unde scrie acolo Brawl Pass Start in 11 ore și 54 de minute. Watch. După cum vedeți, aici scrie Brawl Talk sus și da, vă voi arăta ce va fi în acest Brawl Talk. Da? Deci va fi un nou brawler, Brawl Pass, primul pe Pam, dacă nu știați, adică Pam, cum arată, ia să vedem. Pam arată așa, da? Vedeți voi, iar Pam o să arate așa, stați pe față. Vorbim și acum despre acest update. Care va veni. Deci uitați, aceasta este Pam cu remodel, bineînțeles. Aici este un fel de noul brawler, să spunem așa. Adică noul brawler va fi un telefon, gen, sau ceva de gen, nu știu, nu prea mă pricep. Și vom avea o nouă raritate, băieți, cromatic. Dar acestea să știți că nu sunt chestii inventate sau așa, sunt chestii reale de la Supercell, cei care au făcut jocul Brawl Stars. Deci vom avea o nouă raritate, 100% în joc. Mâine va veni Brawl Talk-ul, dacă nu știți. Și cam așa va arăta Brawl Pass-ul, o idee. Vedeți? Deci cam așa va arăta. Mie mi se pare destul de șmecher, doar că e o idee, știți, nu e ceva oficial, să zicem. Vedeți? Și uitați, Brawl Talk-ul. Vedeți că apare în 22 de ore pe 9 mai la ora 10. Vedeți că scrie acolo, premiera are loc în 22 de ore, 9 mai și 10 minute. La ora 10. Să zic și eu. Bun, deci vedem acolo că scrie Brawl Talk, Brawl Pass, adică ce va fi un Brawl Talk inclus. Deci va fi așa, un Brawl Pass. Adică cum este pe Clash Royale sau Fortnite, Battle Pass-urile acelea. Și uitați, va fi un Brawl Pass, un nou brawler, poate chiar doi, cine știe, noi skin-uri și multe alte chestii. Coming to Brawl Talk. Da. Deci avem și aici o chestie, că pe 9 mai va veni Brawl Talk-ul. Da. Și cam așa va arăta modelul pe Pam. Haideți să dăm și noi aici la un video să vedeți. By the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.
Bun, deci ați văzut cum va arăta remodelul PP. Și da, haideți să dăm și noi drumul pe acest episod. Să dăm și noi aici, pe Brawl Stars, un match cu Leon, desigur. Bun, haideți să vedem ce putem să facem în acest match. Mie mi se pare destul de tare remodelul acela PP, m-ați văzut și voi. Da, deci cum am spus, să recapitulăm, va fi un remodel PP, un Brawl Pass, va fi o raritate cromatică, care va fi cromatică, adică nu știu cum să vă spun, va fi o nouă raritate practic. Dar nu știu dacă va fi peste legendară, adică va fi mai bună decât legendara sau nu știu, habar n-am. Dar o să vedem în cele ce urmează. Bun, am făcut și noi aici un kill. Mă scuzați dacă am lag, dar aia n-ai ce faci. Ai lag, n-ai ce să-i faci. Ok, mai sunt 7 playeri. Nu! Da, se mor. Defeat. Normal că era Frank cu 6 power în mijloc. Minus 2 trofee. Deci nu e foarte mult, da? Ok, vedem aici că ne-a dat 6 tokenuri. Și văd că e și acel eveniment Coin Shower Event. Adică dacă facem 20 de tokenuri într-un match, primim 20 de bănți. Dar deci v-am arătat. Acesta este contul meu. Max Infinite. Dar nu am putut să mi-l pun altfel. Deoarece, uitați, eu l-aveam Nicușor pus, deoarece așa e numele meu. Dar ca să mi-l schimb în Nicu Infinite, nu pot să-i plătesc 60 de gemuri, ceea ce eu nu am, am 21. Dar când o să strâng, poate o să mi-l schimb în Nicu Infinite. Bun, deci, vedeți, am scăzut destul de mult aici, dar nu e problemă. Bun, deci ați văzut, aveam 13.194 de trofei și am scăzut foarte mult. Știți din cauza la ce? Din cauza sezonului, deoarece s-a încheiat sezonul
Și mi-a dat puncte pe Leon, pe Daryl, parcă. Și mai mi-a dat pe cineva, dar nu știu pe cine. Și mi-a scăzut și din trofee, ceea ce nu e corect. Și mi-a scăzut și trofeele pe brawler. Uitați, deci aveam mai multe cu Leon. Ia, câte aveam maxim? Nu mi-era. Da, în fine, aveam vreo 600 ceva. Scuzați-mă că mă încurc, dar aveam vreo 600 și ceva de trofee pe Leon și mi le-a scăzut la 525. Da, mi-a scăzut destul de mult, dar nu contează. Bun, haideți să jucăm cu Mortis, deoarece avem și gadgetul pe el. Vom juca tot la Showdown, la acest mini. Și uitați iar Mortis, poate îl bat. Da, și gadgetul eu. El nu cred. Putea să nu-l aibă. I-am lag, dar nu contează. L-am bătut. Da, mă bate Nita, nu? Mă campează aici, Nita. Până vine zona, dar eu o să fug. Pentru că sunt Dashing Assassin și pot să fug. Oh my god! Da, acum sunt mort. Cred? Nu? Da, nu sunt mort. E un 8-bit. Oh my god! Deci uitați-vă acolo, jos, că mai am puțin și fac ultimatul. Și mi-am făcut-o, îmi dau asta, dau și gadgetul, gata. S-a terminat, Nita. Te cui tu cu Mortis, mă? Te cui cu Nicu Infinite? Ha. Așa, 7 power Mortis, mă bate, cred că. Văd că vine după mine. Vreau să facem timp. Fac ok, da. Mi se pare ok. Nu uitați să dați și voi acolo un like, o abonare și un comentariu. Desigur, dacă vă place acest video și ce fac eu pe acest canal. Dar după cum vedeți, am pierdut pe locul 5 și 2 trofee, adică mi le-am recuperat. Practic. Ok, ne dați aici 10 bănuți. Bun, o să luăm alt brawler. Ce să luăm noi? Să-l luăm pe Mr. P. Haideți să încercăm pe Mr. P. Dar nu la Showdown solo, deoarece ați văzut și voi, nu, pardon. Să jucăm la gemuri, ca să luăm Star Token-ul. Oh my god, mapa aia, trebuie să iau Piper. Și avem și gadgetul pe Piper, dacă vedeți voi. Mi-a picat dintr-un singur Brawl Box. Deci, practic, am jucat și acolo la Caterinca și am făcut și un Brawl Box. Și am zis, hai mă să-l deschid, că poate pică ceva. L-am deschis. Ce să vezi, frate? Gadget pe Piper. Și să știți că contul ăsta e norocos rău, deoarece mi-a picat Leon la 800 de trofee, ceea ce e foarte rar. Dar până acum văd că nu mai mi-a picat a doua mea legendară și am 13.000 de trofee. Ok, bravo. Bravo, Sprout. S-ai pus acolo ăla ca să mai vină ăștia peste noi. Ok. Da, e stupid rău gadgetul pe Piper. Ok, asta a murit, am luat gemurile. Și când să facem ultimata. Și l-am bătut. Ok, am bătut-o și pe aia. Mamă, gameplay se numește, băieți. Gameplay. Avem și 9 gemuri. Ce să mai zici? Un gem și gata. Facem 10. Gata, perfect. Bun, bine că a pus Sprout acel perete acolo.
Am mai pus unul acolo și gata, s-a terminat, nu mai pot să vin. Ok, facem și noi aici puțin troll. Da, gata. S-a terminat meciul cu o victorie. Prima noastră victorie de pe acest video. Eu nu pot să înțeleg cum alții au 13.000 de trofee și au 2 legendare, iar eu am una singură. Leon. Frate, Supercell, mai dăm și mie ceva. Un brawler nou, măcar Max, nu știu că mi-l doresc pe Max. Și ca legendară mi-aș dori eu pe Crow. Și după cum vedeți, am și pe shop, dar ce să faci? Că n-am gemuri. Păi eu aș cumpăra-o. Că e preț mare redus, adică uitați-vă, de la 700 de gemuri la 349, pe bune? Bă! Avem aici un Mythic Brawler, să vedeți care e, dacă l-aș lua, că n-am gemuri, că eu l-aș lua, că mie mereu îmi dă mitice pe shop, dar nu știu de ce. Bun, o să jucăm la Bounty. Da, jucăm la Bounty cu Daryl. Bun, avem și skin-ul acesta. Bun, o să luăm pe acesta cu skin. Și dacă vreți să știți, eu nu am băgat absolut niciun ban în jocul ăsta, în Brawl Stars, deoarece nu se merită. Adică mai bine aștepți tu chill, până îți pică brawleri. Știi? Adică nu stai să... Bă, frate, m-am plictisit, vreau să fac toți banii în jocul ăsta, că nu-mi dă un brawler. Știi? Adică nu fac asta. Și uitați-vă și voi cum scapă ăla în 38 HP, dar l-am bătut, dar m-au bătut și ei. O să pun asta mai jos. Ce s-a de filmat? Bun, ca să vedeți... Ua! Ursul a rămas în 9 HP. E bună. Nu am dat. Nu se poate. Deci am dat ultima taia total greșit. What? Are gadgetul ăsta. Dynamite. LOL. Da, cred că ne bat. What? Ăsta mai scăpă o dată în 38 HP, nu? Mă, ce norocare, bun. E moartă? Cred că îmi fac ultimata, da, mi-am făcut-o. Ne aducem pe Dynamite. Perfect, avem mai multe stele decât ei. Cu una, desigur, mai mult. Acum avem ceva. Avem mai multe decât. O să încerc să nu mai mă duc să mai mă bat cu ei, deoarece la Bounty eu nu prea am noroc, dar nu știu cum o să câștig acest meci, deoarece vedeți și voi că ăștia ai noștri, echipele ăștia doi, ai mei, se duc ei repede. Deci fiți atenți, că o să moară unul dintre ei și o să fie 22. La... Da, uitați. Uitați, deci ne bat. Deci normal că trebuie să se ducă unul repede, uitați-vă și voi, frate, să duce ăla. Nu! 26 la 26, măcar egalitate, nu! Mamă, ce noroc am avut, băieți! Victorii! Mamă! Și-a dat cu echipier, mă, frate! 20 de bănuți și 20 de tokenuri. Da, cred că o să mai dăm un match la showdown și o să încheiem și noi acest episod. Cred. O să dăm un match ca să nu start tokenul. Iar mâine, când se va lansa Brawl Talk-ul, sigur că voi filma. Nu cred că voi filma fix la ora aia când se lansează, știi, în premieră. Voi lansa videoul, cred că tot seara.
de atât seara cred că îl voi lansa video. Mă, cine mă încurc? O să mă uit pe acolo pe Brawl Stars să văd ce este nou. Să vă zic și vouă! Cred că sunt mort. Da. Sunt mort. Da, mai dăm un match și noi și încheiem acest video. Doar ce e prea lung, de 20 de minute și 43 de secunde. Ok. Să dăm cu alt brawler. Cine să dăm? Cu Nita? Haideți să dăm un match cu Bu. Ei ne-a băgat în match. Nu! Da, oricum, n-are ce să ne facă carte. B e periculoasă. Și un Spike care o să-l batem, desigur, nu? Da. Bun. Avem deja 3 power și se pare că n-avem net. Aia e ce să faci acum. Că să fă, nu? Mai vine și Penny. Nu! Hei! Yay, babe! Bine! Amice! Ia vină tu încoa. Treci doar prin bombele astea. Să vezi cum ești rip. Dar aparent te-au omorât. Și acum are ea 7 power. Măcar să luăm start token-ul. E cineva? Da, uitați. E Onic. Bun. E moartă? Sau mortă ăsta? Nita saltă și aparent mă bate și pe mine. Dar o să o iau pe aici. Măcar să... Nu... Da, uitați-vă și voi cât de damage au dat bombele acelea, dar degeaba, nu am omorât. Aia e. 6 trofee. Start token-ul. 22 de token-uri din acestea. Și 22 de minute. Deci, e bine, am ieșit bine. E ciudat rău, am rămas cu 9 din 10 la Big Box și 90 din 100 la Brawl Box. Wow! Da, cred că vom pune și noi capăt acestui minunat episod de Brawl Stars. Și da, cam acesta a fost episodul nostru de Brawl Stars. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați și voi acolo un like, o abonare, un comentariu, ce vreți voi, un share la prietenii voștri ca să vadă și ei acest clip. Și da, eu am fost Nicu Infinite și pa, pa!